piramide de mândrie și sub rânduri de granit zace o taină veche într-un somn de neclintit. În pumnul strâns al unui rege, într-un sarcofag de aur, e ascunsă o sămânță, cel mai mare al lumii tezaur. Au trecut milenii grele, imperii s-au prăbușit în praf, s-au șters nume de pe pietre, s-a rupt vechiul paragraf. Dar în inima acelei boabe, uscată și fără glas, viața stătea la pândă, ignorând al vremii pas. Azi purtăm datinii străvechi ca pe niște haine grele, dar am uitat esența ce clocotește sub ele. Păstrăm coaja, păstrăm masca, ritualul fără foc, și ne mirăm că lumea e un pustiu, în nemișcare un joc. Dar pilda ne învață, adevărul nu e moarte și nici scrum. E sămânța din Egipt ce-și așteaptă alei drum. Poți să o îngropi sub ură, sub beton sau sub uitare, ea păstrează în ea amprenta unei veșnice splendoare. Un cercetător o află după mii de ani de ger, o scoate din întuneric sub albastrul de pe cer. Nu-i dă nicio șansă lumii, e doar piatră, e uscată. Viața a plecat de mult din această formă uitată, dar o pune în pământ moale și îi dă un strop de apă, și dintr-o dată cerul peste moarte se adapă. Sămânța crapă zidul timpului, învie din abis, arătând că tot ce-i sfânt e un etern și viu promis. Așa sunt și în tine datinile ce le porți în piept. Nu sunt simple amintiri dintr-un trecut înțelept, sunt semințe de lumină ce așteaptă doar o ploaie să transforme în paradis toată a vieții tale odaie. Nu te uita la rugină, nu privi la ce e vechi, ci ascultă șoapta vieții ce-ți răsună în urechi. O singură sămânță de iubire dintr-un veac de fier poate să dărâme ziduri și să te ridice în cer. Suntem egiptenii moderni ce zidim morminte de lux, adunăm comori de sticlă prinse în al materiei flux. Dar singura bogăție ce nu pierde n-a sfințit e greuntele de dur ce noi a încolțit. Dezgroapă a sămânța, lasă datina să fie vie, nu un monument de piatră, ci o sfântă bucurie, căci ce-i semnat de divin nu are moarte, n-are sfârșit. E viața care învinge tot ce timpul a strivit. Amin.